Pentru a continua acest dialog am să dau cuvântul apărării pentru a vedea care este statutul avocatului european și aici o primă abordare va avea domnul avocat Florentin Țuca. Vă mulțumesc foarte mult pentru invitație și pentru oportunitatea oferită de a vorbi în fața dumneavoastră. În ultimul număr al unui săptămânal cultural, intitulat Observator Cultural, editorialistul Cristian Pârvulescu își începe editorialul cam așa. Se părea că procesele de democratizare din Europa de Est, facilitate de căderea spectaculoasă a comunismului, vor întări tendințele ce urmăreau promovarea drepturilor omului și a libertăților cetățenești. Dar, după ce euforia anilor 90 s-a consumat, a apărut tentația contrară, de restrângere a drepturilor civice, mai întâi a celor sociale, mai apoi a drepturilor omului în general. Această alunecare spre extremă, înlesnită de ciclul lung al crizei economice începută în 2008, dar și de tradițiile antidemocratice ale societăților din Europa Centrală și de Est, a dus la deriva post-democratică care se revendică de la un așa zis model al democrației liberale. Acesta este contextul care a făcut posibilă apariția unei democrații low cost, propusă ca alternativă de vreme rea, recrudescența terorismului, criza economică, etc., la democrația liberală, privită ca un lux al epocilor revolute. Am ales să citez acest text pentru 3 motive. În primul rând, pentru că este o poziție extrem de actuală, repet, o apariție de o săptămână. În al doilea rând, pentru că împărtășesc această teză. Și în al treilea rând, pentru că ea definește, zic eu precis, contextul în care vorbim despre drepturile omului astăzi și, în particular, despre drepturile avocatului. După cum probabil că suntem cu toții de acord, legislația referitoare la drepturile omului, convențiile europene în domeniu, doctrina și mai ales jurisprudența dezvoltate pe subiect, reprezintă, cred eu, cea mai importantă cucerire a culturii juridice europene. Și după cum, de asemenea, știm cu toții, drepturile omului au fost definite în aceste convenții, sfera lor a fost definită și nu au fost pierdute din vedere, cum era și firesc, anumite limitări ale drepturilor omului. În ultima vreme însă, politicile legislative ale statelor membre ale Uniunii Europene par să fie expresia unui regret, a unei păreri de rău, că această sferă a drepturilor omului pare cam extinsă. Și recentele preocupări se concentrează, dacă voi fi contrazis, accept dezbaterea cu mare plăcere, se concentrează în principal pe limitările drepturilor omului. Limitări care ne aduc aminte, mie unuia cel puțin, de tristele predicții orwelliene din Distopia 1984, și vin ca o expresie a întăririi rolului statului, un stat tot mai autocrat, tot mai polițienesc și tot mai opresiv, statul de tip, sau care se apropie de statul de tip orwellian. În acest context au existat în doctrina și jurisprudența europeană numeroase dezbateri referitoare la limitările aduse drepturilor omului, cu titlu particular, dreptul la viață privată și dreptul la liberă expresie. Evoc aceste două drepturi ca fiind foarte intim legate de drepturile tipice avocatului. Și
Aș evoca doar câteva chestiuni generale. În primul rând, din perspectivă statistică, 71% din cetățenii europeni s-au declarat împotriva legislației care permite supravegherea generalizată a comunicațiilor și corespondenței. Și există state europene unde legislația permite supraveghere generalizată. Și în România au fost adoptate așa numitele legi Big Brother, care, dacă nu mă înșel, au fost declarate succesiv neconstituționale de către Curtea Constituțională. Dar există numeroase state europene, inclusiv democrații consolidate precum Germania, Suedia, Marea Britanie, în care avem legislație care permite supravegherea generalizată. În acest context, evoc 3 importante hotărâri instituționale. Prima, în octombrie 2014, a ONU, a Organizației Națiunilor Unite, care deplânge asemenea legislații naționale. O a doua, și fac un partaj echilibrat, sper, între Curtea de la Strasbourg și cea de la Luxemburg. O a doua este o hotărâre a Curții de Justiție a Uniunii Europene din 6 octombrie 2015, în cazul Maximilian Schrems versus Data Protection Commissioner din Irlanda. Și o a treia este o decizie a Curții Europene a Drepturilor Omului, Roman Zakharov versus Rusia, pronunțată în 4 decembrie 2015. Aceste din urmă 2 hotărâri judecătorești nu doar că deplâng interceptările generalizate, dar constată că legislația care permite imixtiunea în viața privată și în comunicațiile cetățenilor sunt invalide. Mai mult decât atât, a doua hotărâre a Curții Europene a Drepturilor Omului, citată, prevede că un cetățean se poate plânge în principiu pentru că există sau trăiește într-o jurisdicție unde există un asemenea tip de legislație, fără să fi făcut în prealabil proba unui prejudiciu personal. Toate aceste dezbateri referitoare la drepturile fundamentale ale drepturilor omului și limitările acestor drepturi din perspectiva dreptului la intimitate și la liberă expresie s-au concentrat în ultima vreme pe 3 elemente. Primul dintre ele, definiția însăși a vieții private, în contextul actual dominat de transferul vieții reale în viața virtuală și în Second Life. O a doua este diferența dintre interceptările generalizate și interceptările țintite și o a treia, dezbaterea în jurul unei întrebări: libertate sau securitate? Este o întrebare și aș fi foarte încântat să existe dezbatere pe subiect, chiar ale invitațiilor. Este o întrebare care pe mine mă irită profund, pentru că este extrem de insidioasă și pentru că pare să excludă coexistența libertății cu a securității și care permite ca în numele unui pretins imperativ numit securitate națională, libertățile individuale să fie în mod grav afectate. Acesta este contextul în care vorbim despre drepturile avocatului, care, într-o viziune tradițională, erau întemeiate pe principii sacre ale dreptului la viață privată, ale secretului profesional și ale confidențialității relațiilor avocat-client. Recente dezvoltări jurisprudențiale
au repus în discuție aceste principii considerate sacre până mai ieri și au motivat unii parlamentari români să ajusteze legislația națională în sensul întăririi acestor principii. În fața unor asemenea demersuri am văzut și am fost extrem de surprins să constat că au existat și poziții chiar, aș zice, tranșante ale unui fost ministru al Justiției, care găsea că noile inițiative legislative sunt de nedorit pentru că reprezintă ar fi un culcuș pentru avocați, chiar m-aș putea să citez. Vom asista, zice fostul ministru, la o litanie pe altarul drepturilor omului și probabil la un pomelnic de precedente CEDO, care ar susține amendamentele fără să sufle niciun cuvânt despre distanța astronomică dintre nivelul de integritate din profesia de avocat și compatibilitatea cu acele standarde. Acest culcuș legal pe care avocații și l-au pregătit pentru corupție demonstrează nevoia de reformă profundă a profesiei de avocat, nevoia unei legi cu adevărat revoluționare care să pună bazele unei profesii de avocat în care monopolul să nu mai poată fi acoperiș pentru lipsa de integritate, corupție și de profesionalizare. Admit că există, evident, și avocați care sunt în culpă, admit că există și avocați care sunt lipsiți de onestitate profesională, însă, când ne referim la principii, eu cred că legislația în domeniu nu poate să omită regulile de care pomeneam. De la acele reguli referitoare la protecția sediului profesional, a vieții private, la protecția corespondenței și la confidențialitate, există evident excepții. Însă, Curtea Europeană a Drepturilor Omului a venit cu hotărâri care sunt obligatorii pentru instanțele naționale și a stabilit cu relativă precizie condițiile în care aceste drepturi ale avocatului pot fi încălcate și cu îngăduința dumneavoastră voi cita doar foarte, foarte rapid, extrase din două hotărâri relevante. Un mandat de percheziție, de exemplu, care vizează biroul unui avocat trebuie să conțină motivele detaliate cu privire la necesitatea autorizării acestei măsuri. B. Să prevadă măsuri speciale în vederea protecției materialelor care intră sub incidența secretului profesional, în scopul protejării confidențialității avocat-client. C. Să nu fie formulat în termeni largi, ci preciși, referitor la ce anume se caută în timpul percheziției, astfel încât să nu permită o discreție nelimitată a anchetatorului care face percheziția în a căuta sau a ridica orice documente pe care le găsește la domiciliul profesional al avocatului. D. Percheziția să fie efectuată în prezența unui observator independent care să asigure protecția documentelor supuse secretului profesional. De asemenea, s-a reținut în jurisprudența Curții că dispozițiile legale, cazul Vancy contra Franței, de exemplu, că dispozițiile legale în vigoare ar trebui să includă și prevederi și garanții specifice cu privire la modalitatea în care se poate face percheziționarea și ridicarea documentelor supuse secretului profesional. De asemenea, există hotărâri care condamnă confiscarea nediferențiată de documente ce conțin corespondența confidențială avocat-client în cazul unei inspecții derulate de Departamentul pentru Concurență la două societăți comerciale, cazul Idskaya contra Rusia, de exemplu. Și condamnă perchezițiile la sediul firmei de avocați și sequestrarea computerelor tuturor avocaților din societate. Este aceeași hotărâre. Nu vreau să monopolizez foarte mult discuția pe subiect și nici nu vreau să fac eu ca avocat să fac o pledoarie pătimașă pentru apărarea drepturilor Breslei din care fac parte. Dar găsesc că, așa cum spunea domnul profesor Stoica, avocații reprezintă participanți esențiali
în procesul de justiție și, fără truisme și alte vorbe mari, drepturile avocaților merită să fie avute în vedere de legiuitorul român în considerarea acestei premise. Vă mulțumesc! Mulțumesc și eu, domnului avocat Florentin Țuca, și fără a intra într-o polemică, este de reținut faptul că între aceste două concepte, libertate și securitate, intervine arta tuturor participanților într-un proces de a aprecia, de a interpreta și mai ales de a aplica atât normele naționale din coduri sau din legislația specială, cât și jurisprudența și convenție sau alte acte normative. Vorbind generic, blocul de convenționalitate. Trăim într-un spațiu social unde securitatea este un principiu fundamental, căreia nu îi se opune libertatea, ci este o complementaritate. Trăim în libertate cu securitate. Nuanțele sunt de apreciere atât din punct de vedere al celor care elaborează legile, dar și a celor care aplică legile. Desigur, între secret profesional, între modul de interpretare a ingerințelor în dreptul vieții private, nu numai din perspectiva articolului 8, dar și din alte perspective, considerăm că, ca practician, aplicarea jurisprudenței CEDO este relevantă, însă ea trebuie văzută în contextul și evoluției și realității în care Curtea Europeană a aplicat ingerințele respective. Marja de apreciere este unul din criteriile pe care Curtea Europeană le lasă autorităților naționale, judecătorilor naționali, să analizeze această, în ce măsură apare intruziunea, care este această intruziune, care este interesul legitim și, evident, aici nu este o altă problemă decât de a da fundament dispozițiilor legale sau convenționale care sunt contextuale cauzei respective. Deci, până la urmă, este o apreciere contextuală.